Târâ Cârstoiu afirmă la televizor că reportera care l-a intervievat telefonic și-a cerut scuze că îl investighează. Că nici ea nu crede în ce a fost tocmită să facă de către dușmanii lui politici. O rafală de minciuni. Înregistrarea convorbirii arată limpede că domn doctor minte fără să clipească. A fost vorba doar de o simplă scuză politicoasă că e deranjat duminica. Pus în fața evidenței, viitorul primar al capitalei, Apud Ciolacu, reacționează ca Mița Baston sau ca nășicul său Băsescu. Am greșit, da, și acum omorâți-mă. Nu-l omoară nimeni, dar faptul că încearcă să înșele grosolan oamenii n-ar trebui să ducă la retragerea domniei sale din cursă. Deși cred că și dacă aleargă singur, Cârstoiu tot pe locul 3 iese. Nici vorbă de vreo jenă. Nu e prima dată când face dovada tupeului cinic pe care îl posedă, în strânsă legătură cu aroganța sa atot zâmbitoare. Verificat de corpul de control al guvernului cu privire la firma sa privată Anemona SRL, fiind totodată și manager al spitalului municipal, marele profesor Cârstoiu răspunde: eu nu sunt administrator. Administrator pentru Anemona Med e socrul meu. Administrator pentru Anemona Clinical e mama. Eu dețin 50% din acțiuni. Iar la Anemona Med, soția mea are 100% acțiuni. Zdrobitoare probe că Cârstoiu n-are înclin, poate în mânecă, cu firmele astea. Pascu Mihai, genitorul dublului ucigaș Pascu Vlad, susține mai nou, sus și tare, în auzul unei țări întregi, că odrasla lui nu consumase deloc droguri în seara incidentului auto și că substanțele interzise, fără număr, din sângele lui, proveneau dintr-o escapadă anterioară în Olanda. Îți vine să-i spui: să moară fitul, că așa e? Fisul e însă vioi, e bine mersi și debitează, având școala lui taicăsul la bază. Sunt distrus psihic și am o grămadă de remușcări. Aș porni pe o altă cale cu totul și mi-aș face o altă viață. Știu că am făcut greșit. S-a întâmplat și tragedia aceasta cu acei doi oameni care nu au cum să se mai întoarcă. Sunt și niște imagini care s-au creat în baza la niște informații. Eu știu cine sunt eu și știu că tot ce se televizează mi-arată decât, partea neagră a mea. Care parte neagră, băiat minunat? Că tactul zice că n-aveai niciun drog în cap în timpul incidentului. Nu v-ați înțeles să mințiți la fel? Să nu fiți defazați? Pe lângă herghelia de cai putere pe care i-au cumpărat-o, pe lângă drogurile cu care l-au alimentat, părinții lui Pascu Vlad l-au pregătit bine pentru viață în materie de cinism și prostire în față.